Ce bătrânești, cum le ziceai? Balada de haiduci. De haiduci. Așa, dijăli, cum era, dijăli, cum se cânta pe vremuri, care femeie erau văduvi. Care erau văduvi. Așa, de dragoste le cântai? De dragoste, dar cum să nu? Cântă-ne un cântec de dragoste, care ți-e ție cel mai drag și îl cântai mult. Da, cum, de dragoste. De dragoste. Da, cum. Foi verde, omuleț, am bălat la părâncăț, la guriță parfumată, la guriță parfumată, o-ho-ho. Didino, ești fată frumoasă, spune mamă tale, ție în casă. Haide, haide, și băgarda, mi s-a șucă ripiranda. Haide, haide, și băgarda, mi s-a șucă ripiranda. Aoleo! Didino, ești fată frumoasă, pune mamă tale, să te ție în casă. Păi tu mi-e șantă, eu ți spește, amândoi trăim frățește. Tu mi-e șantă, eu ți spește, amândoi trăim frățește. Sărut ochii cu sprințială, alunică de-n subțială, și un dinte de lângă limbă. Să te duci la maștirbă. Zaim, ce școală ai făcut tu? Eu? Cine te-a învățat pe tine să cânti la țambal? Pe mine? Da. Eu aveam un frate care e mai mare. Așa. Îi spunea fierarul Ion, că nu era tata cunonat cu mama. Așa. El era țambalist, stângaci, tot pe țambal cânta. Așa. Și eu pe furiș. Când el se ducea noaptea la o fată de-a lui, la nu știu ce, la o prietenă, eu pe furiș furam de acolo, țambalul strângă, mă duceam încolo într-o altă odaie sau unde tăia tata lemnul pe sal și strângăream țambalul singur. Singur. Eu am ajuns la concluzia că eu nu mai trebuie să te întreb tu să-mi cânți, pentru că muzica ta exprimă viața ta. Acum să spun. Da. Să-mi cânti din barbu lăutarul ceva și-a pe Dumnezeu ne țâie. Păi da, cântecul lui. De barbă, cântecul lui. Eu simt barbu lăutarul starostilă și copzarul și am cântat pe la domnii. Ela mândră cu unul, am cântat pe la domnul și la mândră cu unul. Of, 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 mi-aduc aminte cum era mai înainte. Nici un chef nu se făcea fără obzulița mea. Nici un chef nu se făcea fără copzulița mea. Bravo, foarte frumos. Și acum, Zaim, mi-ai spus că știi... Zicem, cântăm balada de haiduci. Oh.
oi tot pe ploi. Pe ploi, pe ploi, păr de bărți, păr de mălai, numai cu palmele goale și la vânt șapte pistoale, patru pline și trei goale. Patru pline și trei goale, ne băgam, pot, eram goale. Care ți cel mai drag cântec al tău? De când cânti tu? Care crezi tu că îți place cel mai mult? Sau ai un cântec al tău care îl cânti tu pentru tine? Da. Care am, dar e romanțat. Nu contează. Cântă la acela care îl cânti, da, tu pentru tine. Asta, știi, zicea odată muzicant, zice, acum am cântat pentru voi, dar am vreau să cânt pentru mine. Ai un cântec de ăsta? Pentru mine, cum am plecat eu din piatra unde am ajuns. Asta vreau să-mi cânt. Cântecul tău. Adică e romanțat? Da. De când plecam de acasă pe turnul Măgurele, n-am casă nici masă, flământ și chiriaș. N-am casă nici masă, flământ și chiriaș. În fiecare seară o duc într-unecat. Închid o clipă ochii, spre București pornesc. Văd cismă bulgărească și scoi fulcesc nemțesc. Dar unde ești tu, viață, din vremea ideală, tu ciorbă din hală, veștiții mititei, tu ciorbă din hală, veștiții mititei, dar noi atâția prieteni de pe la ora trei. De toamna când am greul ca orice om cu stare spre dragă capitală, plecam cu mișoare. Dar dreptul de la gară la floarea mă opream și munca de pe-o vatră. Trei nopți mă răcordeam, apoi paraziană, ce mai chelestră, o lună București tu, era numai al meu. Zaim, să bem un par de vin acum. Da. Ești de acord? Ăsta e parul tău. Doamne ajută, mulțumesc. Ăsta am eu. Da. Dumnezeu te ție. Mulțumesc.
Nici cel mai insensibil ascultător nu poate rămâne indiferent la sunetul corzilor atinse de zaim. Iar el o știe prea bine. Europa? Ce dacă o să ne bage în Europa? Țambalul meu le place la toți. Am cântat la mii de nunți, la fel de lume și de nații. O să scot eu flăcări și din europeni.